Acest pacient a suferit o plagă corneană penetrantă în urmă cu 7 zile, tratată local cu antibiotic. Pentru că nu poți examina polul posterior al globului ocular și pentru că ochiul este extrem de dureros, trebuie neapărat să faci o ecografie oculară. Este obligatorie această metodă de investigație. Ochiul este dureros, pleoapa este cu edem, presiunea intraoculară este foarte mare, că ochiul este plin de detritus celular. De aceea trebuie să facem o ecografie oculară să vedem cum stăm. Dacă mă uit în imaginea aceasta, pot spune că ochiul de fapt este o gogoașă mare. Cristalinul este de jur împrejur, bordat cu detritus, polul posterior, corpul vitros de asemenea. Acest tip de ecografie, cred că este simplu să spunem că este o panoftalmie. Dacă nu intervii cu un midriatic, dacă nu intervii cu un antibiotic sistemic, din cauza durerii și a inflamației ajungi la secluzia pupilară, acel iris în tomată de care vorbeam și în alte prezentări. Irisul este prins pe capsula anterioară a cristalinului, nu se mai drenează umoarea apoasă și ochiul devine buftalmic. Pierzi startul. Ai varianta de enucleere de glob ocular sau protezare de glob ocular. Cum arată un ochi buftalmic și cu secluzie pupilară cu acest iris în tomată, ecografia ți-l arată foarte, foarte ușor, este un ochi mărit în volum și buftalmia eu o stabilesc cu examenul ecografic. Buftalmia trebuie să măsori neapărat diametrul anteroposterior al globului ocular. Este un glob ocular de dimensiuni mari, cu o cornee opacizată, vascularizată, uneori fixează fluoresceina pentru că fiind așa de mare globul ocular, nici pleoapele nu mai îl cuprind. Acest glob ocular are o singură variantă, enucleerea de glob ocular, a doua variantă estetică, protezarea intrasclerală. Dar de obicei pierdem startul și nu facem tratament sistemic pentru aceste plăci corneene penetrante, ajung în stadiul de panoftalmie, cu celulită orbitară și cu absces de orbită, când singura variantă este enuclearea de glob ocular. Și mi-l aduc aminte pe Shiro, un cățel senzațional care, cu toate că a făcut tratamentul, nu ne-a ajutat deloc natura și nici ochiul acela și am ajuns la o enucleere de glob ocular pe o panoftalmie și cu absces de orbită. De ce trebuie să vedem toate dezastrele astea? Ca să fim puși în gardă și să tratăm întotdeauna corect toate cheratoconjunctivitele SICA. Și noi în România avem foarte mulți șițu. Cheratoconjunctivita SICA, fază de opacizare, vascularizație și pigmentație, cum este cazul acesta, face foarte frecvent ulcere de tot felul. Pentru că acuitatea vizuală este scăzută, cățelul se poate lovi foarte frecvent. Ultima fază a cheratoconjunctivitei SICA este chiar această fază de cheratoconjunctivita SICA complicată cu ulcere cornene de tot felul, că sunt superficiale, profunde și melting și ajungi la fel în aceeași situație ca în cazul ca în primul caz având panoftalmie. Păi dacă știu că este o cheratoconjunctivită SICA și o tratez cum trebuie, cu tacrolimus colir și cu tacrolimus gel sau combinația de tacrolimus cu ciclosporină, nu voi mai ajunge niciodată să pierd un ochișor din cauza faptului că nu am lacrimi. Pentru că, uite, cam așa arată o SICA complicată cu un ulcer cornean central vascularizat, dureros și acesta trebuie tratat cu antibiotic sistemic să pot păstra ochiul pe loc.